Bună ziua, stimați părinți! Salutare, dragi copii! Bine ați venit la prima ediție a știrilor Pupăza din Tei. Gazdele voastre de astăzi sunt Alexandru Străinu și Sonia Găman. Temele emisiunii de astăzi sunt: Lăsați copiii să vorbească, au dreptul. Copiii știu să se distreze? Grădiniță versus școală. La rubrica Școala mea, școala ta, astăzi școala numărul 92 din capitală, Un concurs de magie pentru copii, o poveste încurcată, revista presei școlare, drepturilor copiilor sunt lege, dar și din culisele emisiunii noastre. cu ocazia aniversării de către România 15 ani de la ratificarea Convenției Națiunilor Unite privind dreptul copiilor, Autoritatea Națională pentru Protecția Drepturilor Copilului, împreună cu Asociația Pupăza din Tei, au lansat programul Lăsați copiii să vorbească, au dreptul, cu o manifestare dedicată copiilor. Evenimentul, care a beneficiat de sprijinul primăriei sectorului 3, a constat reunirea a 5 generații de copii, preșcolari, elevi din ciclul primar, elevi din ciclul gimnazial, liceeni și cei cu suflet de copii, reprezentați de educatori, profesori și părinți. Pe lângă dans, concursuri și multă muzică, copiii au avut posibilitatea să-și spună părerea despre problemele lor la cabina TV Pupăza din Tei. Mă numesc Andrei Mitrescu, sunt de la școala 92 și aș avea câteva cuvinte să vă spun. Copiii au foarte multe drepturi, mai ales dreptul de a vorbi. Copiii au dreptul de a se juca, au dreptul de a învăța, dar totul trebuie făcut cu grijă. Vreau să spun despre drepturile copiilor. Sunt foarte respectate la mine acasă, însă un drept nu este foarte respectat. Aș vrea să, dacă se poate, să-mi ies mai des cu prietenul oraș. Vreau ca oamenii să iubească mai mult natura, să nu mai disprețuiască. Programul Lăsați copiii să vorbească, au dreptul, va continua în lunile de iarnă în centrul capitalei la Ice Park.